Se vadă de ce. Ne auzim mâine. Bun. Eu am zis că nu. Eu am zis că nu. Dar știi cum l-a pe Se vadă Alex? videogul ăsta, acolo sus. Mamă, ce acolo. Pe toate părțile l-am și filmat. Tu nu l-ai prins până acum, a? Nu. Nimeni nu l-a prins. Cum nu l-a prins? Din l-a prins sigur. Nu l-ai prins pe din. Nu l-am prins. În formă. Nu. Nu Andrei l-a prins. Să-i terapie cu nervi. Păi la ea e ușor că e slabă. Acum s-a ridicat. Ce bubuie. Mie mi-e frică. Deci cum l-a luat pe Alex. Sunt 2 minute la terminat. Da, tot. Da, tot. Dar știe domnul Maxim. Dacă știu? Păi asta zic, știe domnul, asta e șmecheră rău. Dar tu nu mănânci? Și asta? Oh, păi părdiune faceți. Da, mă, da. Nu, ți-am zis eu, mi-am referat. Mă, cred că Te zicea să nu se miște. Și menționa doar. Nu te mișca. Bă, dar mă n-aș bă cu ăsta tu. ai văzut. Deci, Deci că a rupt-o. Aia, într-o zi de gâtul meu. Asta nu e. Mai greu piciorul ca tine. Trebuia și niște microfoane. La filmare. pune mâine. Nu mai bine. Nu mai vine mâine? Nu, vine și mâine. Oh. Mamă, dar ori a aplaudat-o ori nu. Hai. Mamă. Nu, eu nu pot. Trenulețul. Îți dai foc și lui Alex?